Te roșu. Bună ziua, toată și bine v-am găsit la un episod din Minecraft moduri și astăzi ne vom uita modul Star Wars, The Clone of Wars. Yep. Și uitați-vă, sunt în USB. Uitați-vă, ele se aprind și se sting. Da. Și cu un arc. Și să vedem... ups. Stop. Alo? Și... Bun. Ce-ai spus? Tu ești o mașină, două mașini. Aceea e mașină. Și să încercăm pe cineva din oameni să omorâm. Deci să luăm un om care nu iubesc. Oh my god. Și-a murit. Super. Deci să vedem. Din două lovituri. Super. Lucrează și astea, uitați-vă. Da. Și... Și... în modul Star Wars este un cristal. Și să ne uităm ce face acesta. Tot cred că ceva se face. Oho, 24 cristalul. S-a adăugat din cristalul acesta face și un ciocan care nu știu ce face. Da, și eu încă n-am înțeles pentru ce tot asta trebuie. Dar uitați-vă, ping și gata. Și cred că deja trebuie să terminăm cu acest mod. Și mulțumesc că v-ați uitat și la video.